Bun găsit la un nou episod, n-am mai postat de mult și na. Acum o să ne jucăm puțin car parking și poate vă dau un cont să vedem. Și na, hai să trecem la treabă, hai să vă arăt ce am eu pe contul meu personal. Bine, începem. BMW-ul acesta e Chrome M3, dacă nu mă înșel M4, True Chrome, da, după cum puteți vedea, jante. Bun, a doua mașină este asta, după cum vedeți, de poliție. Da. Asta și imediat mașina asta care e de poliție, crome, tot și asta crome zburătoare de poliție, e, cum vedeți. O, mai am pe aceasta, tot crome, tot de poliție. Asta e vreo 50 de milioane, dacă nu mă înșel. Bun, le-am făcut. Bun, eu le-am făcut cu Game Garden. Că de aia, dar am... Așa, uitați, de poliție, frumos, crome. A doua este asta. Da. Eu numai de-a doua zic, asta tot de poliție e, după cum vedeți, interiore, o să le vedeți, așa-i, asta e altceva. Știți că e de la început, ăsta îl știți, și ăsta e bine, na. Bun. Cred că o să mergem cu BMW-ul, nu știu ce să zic. Da, cu BMW-ul. Bun. Dăm asta. Așa, dăm aici pe City și dăm. Bine. Scuzați-mă că n-am mai postat de câtva timp. Dar așa fac eu tot. Nu știu, nu pot să postez. În fine, ce mai contează? Da. Că se aude o muzică, să uite cineva la cineva. Bun, am intrat. După cum vedeți, e puțin la că când filmez așa se întâmplă. Stați puțin să mut. Așa. Așa. Bun. Stați că mi s-a oprit. Mamă, ce m-a răsturnat bolnavul! Mamă, uitați aici un sus frumos. Uitați la BMW-ul meu. Hai mă, bagă-te. Deci mergem totul. O să vă arăt și un easter egg care l-am văzut și la Royal. Poate o să-l fac o dată. Cred că mâine. Nu mâine. Nu știu, văd eu cum pot. Cred că săptămâna. O să postez, cred că marți. Sau episodul ăsta o să fac. Îi lag mult, băieți, că sunt o grămadă pe server și na. Uitați, fra. Auzi, băieți, am dat așa că nu mai puteam
Sau 100, frate, acolo-i lag. Bun, acum cred că mergem în orășelul ăla. Unde am zis că am văzut easter egg-ul de la Royal. Stați puțin, imediat mergem. Bun. Căută mașina zbură. Nu asta. Nu avem noi nevoie. Nu avem nevoie de asta. Cred că... Ba, de fapt... Single player. Mergem pe City. Am dat pe single player pe City. Bun, ca să nu mai fie, știți, lume, că când e lume prea aglomerat. Și n-ar... Că n-am prins pe filmare, scuzați-mă că am oprit. Uitați, stacul Audi a dat în mine. Efectiv a dat în mine. Stați puțin, că nu știu, să-mi scrieți în comentarii de ce mașina asta, uitați. Uitați cum e, stați puțin. Că nu se văd așa. Acum e, cred că mai bine. Nu, stați puțin. Bun, am încheiat că a sunat cineva și acum am ajuns că am schimbat, frate, mașina, că nu mai puteam, băieți, cu ea. Nu mai urca, nu mai nimic, nu mai puteam cu ea. Am luat-o, după cum vedeți, pe asta mai crom așa. Și mergem, am ajuns aproape, stați. Bă, oamenii ăștia pe aici conduc ca nebunii. Ăștia, calculatorul, conduce ca nebunii. Stai să semnalizăm frumos. Bun, aici. Bun, așa. După cum vedeți, orășelul acesta, stați să mă pun în parking. Nu se duce. Bun, orășelul. Dacă vă dă la Mac, lângă Mac, mergeți tot în față și mergeți pe aici, faceți curbă pe aici, nu. Și ajungeți, uitați, în punctul acesta, unde eu. Deci, mașinile, vedeți ăștia, nu? Splayeri. E calculatorul. Bun. Bun, scuzați-mă, am mai pus o pauză că am întrerupt. Na. Acum mergem, da? Sirena frumos, așa. Uitați. Deci, zona aceasta, vă ziceam că numai cu o mașină zburătoare puteți să vă suiți sus, dar uitați-vă la Royal să vedeți. Uitați videouri mai vechi. Stați puțin că mi s-a scos încărcătorul. Scuzați-mă. Bun. Deci cam aceasta este zona de care vă ziceam. Vedeți? Cam aceasta e zona. Cred că mergem toată harta, vreți? Toată harta aceasta o să mergem acum. Haideți. Haideți că... Fiți atenți, o luăm în jos. Off. Bun, jucăm pe aici. De acolo pe aici, ce îi dacă... Haideți să vedem. Lăsați că știu ce îi. Nu, e o fabrică care... Las că o să facem și drifturi, bă. Bun. Na, eu acum mă duc.
Uitați cum merg, că se vede. Se vede că eu nu pot să mă uit ca în viteză mare. 100, 160, 60, 50. Uitați, vedeți câte... Și de asta mi-era cel mai... Eu nu mai pot dau pe mod așa. Bun. Bun, seria asta se numește Car Parking. Bun, dar eu am primit contul, că mi l-a dat cineva. Un youtuber, cred că dacă v-ați uitat pe la el, știți, mi-a dat contul. Bă, băieți, și nu. Uitați poliția. Știți melodia de pe TikTok cu Asar Police, Asar Police. Vezi că așa... Ia uitați, băieți, a claxonat. Domnul polițist, semnalizăm așa, domnul polițist, e 100 de parai, avem urgență, Nino. Bun, în fine, dați 208 am avut maxim. Ce frumos mergem. Și, apropo, chiar să dați un like, să vă abonați și subscribe. Dacă tot ăsta e. O să vă arăt cum puteți să faceți bani în episodul viitor mulți. Da. Pe acum eu nu prea am bănuți. Și na. Uitați ambulanța. Jocul e tare, numai să știți mașini bune și nu știu ce. Da, în fine, vă las să vă uitați și nu mai vorbesc, să mă concentrez și eu. Bine. Deci 260. Wow, ai văzut? Ați văzut cum am dat? Bine, să mă concentrez acum și de-aia nu prea îl donă. În viteză, știți, mare și asta. Domnul poliție. Deci dacă facem acum accident, băieți, uitați. Wow! Deci dacă nu fac accident ăsta... Bă, stați că dacă m-a venit o idee, stați puțin, ies, mă duc BMW-ul. Aduc BMW-ul și mergem să fac niște drifturi. Să vă arăt cum fac eu drifturile pe car parking. Ăsta cromelon. Dăm acum mă dăm pe cheating. Cred că sunt zona asta în GTA San Andreas, unde e cerculețul ăla în orașul ăla. Și acolo mergem acum. O să vă arăt cum să vă instalați Game Garden în episoadele viitoare. Hai, încarcă-te. Bun, am ajuns. Ăsta cu ce am vrut să vă spun eu. Ăsta zic cu nu dau primul. Nu știu. Am avut apropo și mașina cu Anonymous. Stați că pe ăsta trebuie să o iau. Stați că nu știu ce încă nu mai știu. Mamă, ce lag. Trebuie să nu mă bag.
Cine face schimb cu mine, nu dă părere. Bun, cred că wow, ăsta e țepar. Deci zice așa. Cea că am mai întâlnit și eu și sunt țepari. Mamă, ce lagă. Acum nu mai dai plin, frate, serverul. E plin. Plin, în fine. Să lăsăm serverul. Că a notat. Stați puțin. Să văd pe unde aș... Nu pe aici, nu. Pe aici, că știu că am mai fost odată. Bune, nu am asta pe drift. Nu-i bine. Of, cât greșesc. Nu. Bă, ce înjură, frate, oamenii. Stați puțin. Stați că imediat ajungem, ne băgăm frumos pe aici. Sau pe aici. Ce mă enervează. Bun, pe aici, așa, like a boss. Bun, mergem pe aici. Cum vedeți. Și o luăm în 200, o luăm. Stai. Stai să pun frână, că cruba asta te fură cu ta. Așa. Am intrat în orășel. Așa. Ne-am dat aici. Unde veți strada lângă curse. În fine. Dăm pe setări. Dăm la drift mode. Ia uitați acum aici. Ia uitați aici. Ia uitați la ea. Op. Nu prea știu profesionistul profesioniștilor, dar știu totuși să fac câteva drifturi bunicele. Nu prea chiar wow, dar știu, uitați. Uitați, deci dacă las că vă arăt imediat. Uitați, vedeți că nu învârt. Bun, se vede că nu țin mâna pe volan. O să vă arăt cum am descoperit și eu acest hack, mini hack. Imediat o să văd. Bun. Niciodată când faceți acum și volanul drept să nu faceți chestia asta, că vă duceți. Vedeți? Deci, dați volanul la maxim și vă învârtiți de câteva ori. Odată, stați să vă arăt de 2 ori și bam, îi dați drumul. Vezi? De 2 ori vă învârtiți și după aia îi dați drumul și vă învârtiți.